Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii iulie. Acestea se aplică tuturor celor care s-au născut cu soarele, ascendentul și luna în taur. Să vedem așadar ce mesaje noi apar pentru voi în luna iulie. În primul rând, pe 3 iulie vom avea parte de luna plină din Capricorn, care pentru voi se va petrece în casa a noua. Soarele se regăsește în rac în casa a treia. Casa a treia vorbește despre cartierul nostru, despre rude, despre comunicare, mediul de pe lângă casă, călătorii pe distanțe scurte, tranzacții, comerț, studii. Luminează de aici casa a noua, care vizează tot studiile. În alte de această dată este casa unde studentul se transformă în profesor. Este casa legii, este casa explorării și a expansiunii, a credinței înalte. Este casa unde ajungem la concluzii înțelepte. O lună plină, după cum bine știm, vine cu finalitate, cu nevoia de a scoate în lumină ceva ce trebuie concluzionat. Acțiunile și deciziile voastre din ultimele 6 luni. În semnul Capricornului, care vrea precizie și detaliu, respect și integritate. Așadar, acest context astrologic pentru voi aduce aici absolvirea unor studii sau a unui stagiu sau niște concluzii legale pe care acum le puteți avea sau de care puteți avea parte. Puteți publica ceva, vă puteți conecta cu cineva din străinătate sau ajungeți la niște concluzii în legătură cu o altă cultură. Ajungeți să încheiați colaborarea poate cu cineva de altă naționalitate față de a voastră. Puteți acum să ajungeți la o concluzie că vă doriți să vă relocați în străinătate. Poate vă dați seama dintr-o dată că vă atrage o anume țară, un anume meleag și că sunteți de-al locului, după ce l-ați vizitat într-o călătorie. La nivel de credință, puteți trage niște concluzii sănătoase acum, să vă schimbați sistemul de valori și de credințe pe care îl aveți, să fie unul mai elevat, mai înțelept. Pe 10 iulie, planeta acțiunii Marte își schimbă semnul din leu în fecioară, din casa 4 în casa 5. Marte intră în casa a plăcerilor, a bucuriei voastre sufletești, a copiilor, a creativității, a iubirii și a romanței, în fecioară, care este un semn foarte bine organizat. Aici poate aduce foarte multă acțiune la nivel de întâlnire, de iubire, dar unde să fiți cu băgare de seamă că s-ar putea să fiți un pic critici. Iar dacă nu sunteți voi, atunci să fiți cu băgare de seamă că s-ar putea partenerul să vă găsească mici defecte. O rutină foarte bună, o rutină foarte sănătoasă, lucrurile făcute pas cu pas la nivel de relație, vă vor ajuta. Tot aici veți putea să vă reconectați cu copiii sau să-i ajutați în anumite privințe sau să reluați legătura cu ei dacă nu locuiți împreună. Fecioara este semnul sănătății, fecioara este semnul organizării și al serviciului. Puteți să începeți un proiect foarte creativ pentru care acum aveți energie vitală. În casa plăcerilor, ceva ce vă face cu adevărat plăcere din interiorul vostru. S-ar putea să vă dați seama că acum simțiți nevoia să faceți mai multă mișcare și să deveniți pasionați de nutriție. Pe 17 iulie are loc luna nouă din rac, în casa 3. Întoarcem înapoi în cartier sau pe lângă casă, lângă rude, frații, surorile, comunicarea cu aceștia, studiile, să începeți niște cursuri noi sau poate vă vin idei să faceți niște tranzacții noi, să studiați ceva ce vă inspiră acum. O lună nouă înseamnă intenții noi. Racul înseamnă originea, casa, familia, părinții, trecutul. Poate începeți acum să comunicați cu cineva din trecut sau vă trasați intenții să vă reconectați cu cineva cu care anterior ați locuit. Nu este exclus nici acest aspect. Sau cu copiii, sau poate vă doriți acum să începeți să studiați ceva. Porniți în căutarea trecutului, vă reconectați cu locurile natale sau cu familie. Încercați să aflați informații noi despre aceasta. Cu frații, cu surorile, pot apărea aici schimbări, să vă îmbunătățiți relația în cazul în care acolo aveați parte de un conflict. Tot aici îți pot veni idei să te reconectezi cu cineva din trecut despre care nu mai știai nimic de ceva vreme. Pe 22 iulie, Venus, planeta iubirii, care se află deja în leu, în casa voastră a patra, intră în retrogradare.
Casa patra, după cum spuneam, este casa familiei, casa trecutului, a părinților, a originilor voastre, a neamului, casa în care locuiți și starea voastră de bine interioară. Venus, planeta iubirii aici, în perioada de retrogradare, spune după cum urmează. Reconectarea cu trecutul. Îmi dau seama pe cine iubesc, îmi dau seama de unde vin, din ce mediu vin și cum m-am format. Ce iubesc și cum stima mea de sine poate a fost crescută sau coborâtă încă din pruncie. Vă puteți reconecta în această perioadă cu cineva din neamul vostru sau cu părinții, cu copiii voștri, cu cineva drag. Tot aici leul spune aventură, pasiune. Pot veni idei noi să vă reamenajați casa, chiar să o schimbați sau să o înfrumusețați sau poate să mai achiziționați încă un imobil. Leul este îndrăzneț și are voință pentru că dorește să-și împlinească sufletul. În această perioadă de retrogradare s-ar putea să vă simțiți puțin dezechilibrați la nivel de iubire. Fie să vă fie greu să o exprimați, fie să o exprimați prea mult sau să deveniți foarte nostalgici. Și nostalgia este bună, putem învăța foarte multe lucruri din amintiri. De ce? Pentru că trecutul ne proiectează un viitor mai bun din acest moment prezent în care îl contemplăm. Vă pot veni idei legate de bani sau pot ieși la suprafață emoții vechi legate de familie, de bani, de moștenire, de lucruri care au fost uitate. Venus a mai fost retrogradă în Leu în 2015, în iulie. Poate găsiți aici o temă comună cu acea perioadă, să vedeți ce anume trăiați atunci și cum ați ieșit din acea poveste sau cum ați evoluat. Tot pe 22, Soarele intră în casa a patra în Leu, de unde vă va sprijini la nivel energetic să vă împliniți voința sufletului. În general, pe o perioadă de retrogradare, cam apar din trecut oameni cu care nu am mai vorbit de mult, iar în contextul acesta, pentru că vorbim despre Venus, să aibă legătură cu vreo relație de iubire. Să vedem acum care este și energia cărților oracol. Eu vă urez tuturor să aveți o lună iulie pe măsură. Primul mesaj este chakra sacrală și numărul 6, îndrăgostiți, o alegere, culoarea portocaliu, poate vă spune ceva, și culoarea verde, iată. Casa 6 aparține fecioarei, aveți nevoie de un pic de organizare sau poate să vă îndepărtați de critică sau poate să vă îndepărtați de un mod foarte riguros de a face lucrurile. Pentru alții dintre voi, acum este nevoie de mai multă orientare către detaliu și de o rutină mai sănătoasă. La nivel de intimitate, de mai mult curaj în creativitate sau să vedeți ce nu funcționează în zona sexuală, pentru că chakra sacrală are legătură cu energia sexuală. Aici numărul 6 este cifra omului și îndrăgostiții, care spune că puteți porni un proiect nou acum, că ceva nou se poate naște pentru că aveți susținere energetică să faceți toate aceste demersuri. Ceva nou ia naștere, ceva ce vă pasionează și vă face o deosebită plăcere. Mai departe, avem 11 pământul, iată, pe voi înșivă ca și element, ceva stabil, ia naștere acum ceva ce devine stabil după o scurtă perioadă de timp. Aveți liberul arbitru să luați o decizie sau sunteți realmente într-un punct energetic din spațiu și din timp al vieții voastre în care este necesar să luați o decizie și să luați o decizie foarte calculată, deși veți fi împinși de la spate de energia Soarelui care va intra în Leu, totuși este bine să țineți cont și de trecutul vostru sau să fiți cumpătați. 36, autenticitate sau cifra 9, ajungeți la o concluzie, încheiați un capitol sau este necesar să încheiați un capitol din viața voastră și să fiți sinceri cu voi înșivă. Poate aveți de face cu cineva în acest moment cu care aveți o relație poate mai de suprafață și vreți să știți exact unde duce sau poate proiectele la care lucrați apar acum în mintea voastră ca subiect important și punct de interes și vă întrebați: este bine ce fac? Unde duc toate acestea?
Energia vă spune că este bine să fiți calculat și să nu luați decizii neapărat pripite, însă să aveți curaj să începeți lucruri noi, dacă asta vă face plăcere. Pentru alții dintre voi este necesar să confruntați pe cineva, să aflați adevărul sau să vă convingeți voi de ceva anume și este un prilej bun acum. Aici avem o carte care spune dai iubire sau primești iubire, o manifestare, arată ca și îndrăgostiții din tarot, iată, tot cifra 6 poate fi aici, deci este un moment bun în care să vă puneți întrebări pe cine iubesc cu adevărat, pot să trec peste anumite lucruri din trecut, peste cele pe care le observ prin arhetipul fecioară, pot acum să inițiez comunicarea cu cineva din trecutul meu, pentru că trec de la stadiul de elev la cel de profesor și am învățat câte ceva, știu cum să acționez de acum înainte. Sau poate este foarte important să fiți atenți la cât de mult oferiți și cât de mult primiți în această perioadă cu Venus retrogradă, care se va sfârși abia pe 4 septembrie. Iar aici avem cartea care spune prosperitate și abundență. Voi aveți casa a doua în Gemeni. Prosperitatea și abundența voastră vine din comunicare, din intelect, prin intelect. Voi sunteți un arhetip care faceți bani prin intelectul vostru. Și atunci poate este bine acum, la luna nouă în casa a treia, să vă stabiliți așa noi direcții, să vă dezvoltați personal, să vedeți ce a mai apărut nou în piață, ce mai puteți studia pentru un viitor mai bun, pentru a ajunge să dați mai departe sau pentru a ajunge să vă elevați și vibrația, dar și viața, nivelul, statutul social. Ce va fi de maxim interes pentru voi aici în luna iulie? Succesul, iată, este o lună în care aveți succes, ca și la berbec. Sunteți niște semne răsfățate. Tot ce veți face, veți întreprinde. Concluziile la care veți ajunge în această lună sunt un real succes pentru voi. Cât să parcurgeți cu ușurință drumul de acum înainte. Aprilie, berbec și taur. Sau voi și în opoziție balanța și scorpionul. Este momentul să tratați cu sinceritate niște lucruri care au legătură cu intimitatea voastră, casa 8-a a scorpionului, să vă convingeți de niște lucruri care au fost învăluite în mister, ies acum la suprafață, niște lucruri și vă schimbați sistemul de valori și de credințe. Sau poate descoperiți că ați avut încredere în cineva care nu merita încrederea voastră sau că nu ați acordat suficientă încredere cuiva atunci când de fapt era poate nevinovat sau mai știu eu ce situație. Pe de altă parte, aici este un nou început, berbecul, care are legătură cu relația. Noi parteneriate, poate la serviciu, vă găsiți un serviciu nou sau aplicați pentru niște studii care acum sunt bune și benefice pentru voi, vă duc către succes. Să vedem ce mesaje mai avem în luna iulie pentru Taur. Casca. Cineva iese din viața ta sau pui capăt unei situații. Cu Venus retrograd în casa a patra, posibil să vă mutați din casa părintească sau să vă mutați cu altcineva decât cu persoana cu care locuiți acum. Sau copiii voștri să se mute de acasă, să plece la studii. Sau să ajungeți la o concluzie sănătoasă la nivel de relații, să aflați niște lucruri care acum vă oferă claritate pentru viitor. Următorul mesaj, calea banilor și a abundenței. Aveți două mesaje în această direcție. O cale a prosperității se află în fața ta și este pregătită să te întâlnească. Dacă luați deciziile corecte, sigur că da. Voi sunteți oricum semnul banilor și Venus, guvernatoarea voastră, în retrogradare acolo, în semnul opulenței al leului, vă ajută acum să vă ancorați un pic în realitate și să vă faceți un plan de viitor mai bun. Să vedem la nivel de relații, plan financiar, material și sănătate sau plan emoțional, spiritual.
Luna iulie, Taur. Relații. Aveți 9 de spade, 6 de monede, 4 de spade și nebunul. În relații, după o lungă perioadă de stagnare, ajungeți la o concluzie, iată, cu luna plină din Capricorn, care vă ajută să vă reechilibrați și să respirați o gură de aer proaspăt, pentru că aveți în față un nou început. Dacă sunteți separați, atunci se echilibrează cumva situația. Fie voi v-ați săturat de așteptare și spuneți, gata, stop, nu mai trebuie, fie în sfârșit ajungeți față în față cu persoana la care vă gândiți voi acum și aveți parte de succes. Toate evenimentele din luna iulie, oricum, vor fi un real succes pentru voi, chiar dacă voi nu puteți acum să vedeți acest lucru. Cineva nu se mai apără acum, a luat deja o hotărâre și veți afla concluzia la nivel de relație pentru voi în luna iulie. Se echilibrează balanța, cineva vă poate cere iertare pentru nopțile nedormite pe care vi le-a cauzat și, în sfârșit, vă regăsiți liniștea. Dacă sunteți persoane singure, ieșiți din această perioadă de hibernare și de stres, pentru că găsiți o modalitate să vă reechilibrați, să începeți ceva nou și să întâlniți pe cineva, evident dacă este cazul. Iar pentru cei care sunteți căsătoriți, ați traversat o perioadă lungă de stres și de discuții care ajunge la un final, la un sfârșit acum și aveți parte de un nou început, de liniște, de echilibru, de stabilitate financiară la voi în casă. Ce spune 9 de spade aici? Că sunteți la un final de ciclu, la un final de gânduri, scenarii, conversații, discuții, când așa, când așa. Asul de monede, v-am spus, ajungeți la o concluzie foarte sănătoasă și veți ști ce aveți de făcut de aici pe mai departe. Pentru alții dintre voi, acest început este unul concret și solid. Ieșiți din hibernare, se echilibrează balanța și puteți relua comunicarea cu persoana voastră de interes sau persoana voastră dragă. Dacă sunteți persoane singure, acesta este un moment bun din spațiu și din timp să întâlniți pe cineva concret cu care să porniți la drum împreună. Iar dacă sunteți persoane căsătorite, haosul, dezechilibrul, gândurile, certurile și cuvintele spuse aiurea și impulsiv se termină. Începeți o perioadă de liniște, de calm, de echilibru, mai ales la nivel financiar. Regina de monede. Cineva vă vede pe voi acum foarte stabili sau voi deveniți foarte stabili. Regina de monede are legătură cu Venus în casa a patra. Voi, mama, sau voi, energia care puteți susține casa, pentru că vă vin idei despre cum puteți să vă măriți venitul, despre persoanele din trecutul vostru, vă puteți reconecta cu mama, vă puteți reconecta cu părinții voștri. Regina de monede vorbește chiar despre un statut de persoană căsătorită. Cu precădere soție, dar nu excludem nici domnii din discuție, pentru că aici vorbim despre arhetipuri. S-ar putea ca cineva să vă ceară în căsătorie. Aici avem 3 de spade ca și clarificare pentru 6 de monede. Vedeți, depășiți această traumă mentală a lipsei de comunicare, pentru că am 3 de spade și 4 de spade. M-am tot chinuit interior și mental pentru că nu știam nimic. Nu aveam nicio veste de la persoana mea de interes sau pur și simplu nu ajungeam la nicio concluzie cu aceasta. Iată că acum ajungeți la o concluzie. Se dizolvă durerea. Sau luați voi o hotărâre, trebuie să luați voi o hotărâre să o dizolvați. Pentru nebunul,
avem împărăteasa, abundență, prosperitate și Venus, o nouă iubire sau reconectarea cu cineva din trecut, după cum spuneam. Alții dintre voi, dacă sunteți persoane căsătorite, luați decizia să vă vedeți singuri de drum dacă relația nu vă funcționează. Dacă sunteți persoane singure, atunci veți atrage magnetic în viața voastră pe cineva care vă vede că aveți o aliură foarte stabilă și că sunteți omul potrivit pentru ei în acel moment. Iar dacă sunteți separați, atunci persoana la care vă gândiți voi nu vă rezistă. Ajungeți la o concluzie în legătură cu această persoană sau împreună cu această persoană. Magicianul, aveți foarte multă forță de manifestare în această lună și este bine să o folosiți. Ce ne spune 3 de spade aici? Pentru toți. 3 de spade. 3 de spade ne spune 3 de spade. Încheierea acestei perioade de suferință. Mergeți pe calea prosperității, a succesului, a abundenței, unde vi se oferă iubire, unde primiți iubire. 4 de cupe, a nemulțumirii, a tristeții, a apatiei emoționale, a stării de refuz. Se încheie această perioadă în care cineva probabil v-a refuzat iubirea sau nu ați știut dacă sunteți iubiți. Acum aflați cu adevărat dacă merită sau nu iubirea voastră. Cea mai bună carte pentru cei singuri. Trubadurul, ca să-i spunem așa, arată-ți intențiile. Spune intențiile în univers. Ieși din casă, aranjează-te, schimbă-ți mentalitatea, nu mai fi plictisit, uită durerea din trecut, iartă-o, fă pace cu trecutul, mergi înainte pentru că în fața ta se află magia, prosperitatea, iubirea, sexualitatea, intimitatea, stabilitatea. Fii sincer cu tine și spune tare ce-ți dorești. Pentru cei separați, avem seducție, pasiune și romanță te așteaptă. V-am spus, voi vă puteți reconecta, ajungeți la o concluzie reală. Să vedeți exact dacă iubirea voastră merită sau nu. Sau cineva vă seduce, apare cineva din trecutul vostru cu care reluați această conexiune foarte pasională aici. Pentru cei singuri, talismanul. Ești destinat să reușești, dar nu este pentru cei singuri, ci pentru cei căsătoriți, iertați-mă. Sunteți destinați să reușiți. V-am spus, traversați acea perioadă de confuzie care se termină. Se dizolvă nemulțumirea, se dizolvă discuțiile, ajungeți și intrați într-o stare mai bună, la un nivel de înțelegere cu partenerul vostru, mult mai bun ca înainte. Și vedeți aici, primul semn astrologic la care m-am uitat este Venus și aici în opoziție l-am pe Saturn. Chiar dacă au existat niște tensiuni acolo, această relație este totuși una stabilă și de lungă durată. Și vă puteți întreba acum, merită sau îmi văd de drumul meu? Depinde de caz. La nivel financiar, aveți Pajul de spade, Pajul de cupe, Moartea și 10 de spade. La nivel financiar absolviți niște studii, se transformă ceva, ceva vă bucură. Sau v-ați săturat de statutul vostru actual și vreți un nou grad, un nou stadiu, un nou stagiu, absolviți un stagiu. Ceva ce are legătură cu credința voastră, cu mentalitatea voastră la nivel financiar, se schimbă și apar lucruri noi aici. Studiați ceva, începe să studiați ceva pentru a vă spori abundența și succesul. Toate nereușitele voastre financiare iau sfârșit. Evident, trebuie să fie alegerea voastră. Nu din senin, nu bate nimeni la ușă cu un cufăr plin de bani. Să spună, ai câștigat, au picat din cer. Nu, este propria voastră voință care vă scoate de aici. Se transformă ceva la nivel de suflet. Dar vedeți că găsiți cumva cheia materializării. Minte și suflet. Ambele trebuie să fie aliniate. Ce spune 10 de spade aici? În afară de faptul că ce a fost mai greu a trecut.
Cavalerul de bâte, curaj, porniți într-o nouă direcție, ceva neașteptat. Apare aici care vă schimbă cale, intrați pe calea prosperității. Șapte de bâte, ceva pentru care voi ați lucrat foarte mult, ore lucrate, ore suplimentare, ați depus un efort. Acum puteți susține, puteți ieși din această așteptare, din acest dezechilibru financiar, da, se termină. Șapte de bâte spune am puterea să lupt acum sau ceva pentru care am luptat, acum merge înainte. Acum se concretizează, se materializează prin calea bâtei. Bâta este un element de luptă, dar este și un simbol al puterii. Vă regăsiți puterea să faceți ceva ce v-ați dorit de mult, să duceți la bun sfârșit niște proiecte. Vă luminați, este 10 de spade. 1 plus 0 egal 1. 1 nu-l vede pe 0. Asul de spade. Semnați un contract nou dacă ați așteptat. Vă înălțați. Aveți succes. La nivel de plan emoțional, aveți 5 de cupe, regele de monede, înalta preoteasă. La nivel de plan emoțional, lăsați în urmă pe cineva căsătorit, pentru că vă luminați, aflați niște secrete, aflați niște informații pe care nu le știați până acum, care în primă fază nu vă fac bine, dar care în esență sunt catalistul care vă ajută sau agentul schimbării aici. Vă ajută să ajungeți față în față cu adevărata voastră iubire. Pentru alții dintre voi, traversați o perioadă la nivel spiritual în care nu înțelegeți lumea în care trăim și este absolut normal. Nu înțelegeți ce se întâmplă la nivel financiar, ce se întâmplă practic cu lumea în care trăim. Și acest lucru vă scoate din zona de confort, vă creează un disconfort emoțional. Suferiți cumva parcă pentru întreaga umanitate, dar veți afla răspunsurile potrivite la fix momentul potrivit pentru voi. La nivel medical, aveți aici ceva ce vă doare, dar pentru care aveți nevoie să vă schimbați regimul alimentar și stilul de viață. Iar pentru alții dintre voi, deși voi suferiți după cineva, sunteți pregătiți să mergeți către viitor, pentru că acel cineva, iată, vă așteaptă aici. Aici a apărut regina de monede, aici a apărut regele de monede. Sunteți potriviți unul pentru celălalt. Ce înseamnă 5 de cupe aici? Ce provoacă această suferință? Depășiți această suferință, nu știm ce o provoacă exact, dar soarele luminează această zonă, trecutul, revizitați trecutul sau poate vă doriți să vă reconectați cu cineva din trecutul vostru și soarele în casa a patra, acum în leu, vă va ajuta. Soarele este guvernatorul leului. Pentru alții dintre voi aici, văd că suferiți după cineva care a trecut în neființă și doriți să păstrați amintirea vie, să vă reconectați cu acea persoană. În alta preoteasă are 7 de monede care spune cu răbdarea trecem marea. Poate se încheie acea perioadă de așteptare despre care vă vorbeam. 7 de monede spune și sunt mulțumit cu cine sunt, știu cine sunt. 7 este casa relațiilor, balanța. Intru într-o relație cu cineva în sfârșit, dar acum știu cine sunt și la ce să mă aștept. Cavalerul de bâte. Peste regele de monede. Pentru unii dintre voi aici văd că s-ar putea să fie avut o relație cu cineva care este căsătorit, exact cum spuneam. Și vă întrebați dacă este ceva mai mult decât această interacțiune, poate ușor superficială sau mai mult sexuală. Pentru că vi se pare că lucrurile nu avansează în nicio direcție și v-ați sătura să așteptați. Aici, în alta preoteasă, spune că vă ține cineva poate ascunși de ochii lumii. Dar vine momentul când va trebui să luați o hotărâre dacă vreți să vă vadă lumina soarelui sau nu. Pentru că ați așteptat foarte mult timp și pentru unii dintre voi atât se poate. Această relație atât are de oferit. Dar decizia, evident, vă aparține.
Cu ce are legătură aici 7 de monede? Cu banii. Sau cu valoarea, cu stima voastră de sine. Vreți să știți exact cum vă vede omul care acum vine, acum pleacă, acum vine, acum pleacă. Și 5 de cupe, după ce suferiți voi sau din ce cauză. O călătorie, că nu sunteți la casa voastră sau că sunteți mereu pe drumuri sau că nu reușiți să ajungeți acolo unde vă doriți voi. Iese soarele, ajungeți acolo unde vă doriți voi. Cavalerul de băte spune că veți ajunge și veți ajunge repede. Talismanele. Atenție la regimul alimentar, după cum spuneam, iar pentru alții dintre voi veți primi o invitație la restaurant. Aici apare o temă a copiilor, poate sunteți îngrijorați pentru aceștia. Da, s-ar putea să aibă parte de răceli, să aibă nevoie de ceaiuri. Pentru alții dintre voi, atenție la infecții urinare. Aici am karma, după cum a spus și cartea aceasta mai devreme, încheiați o situație karmică definitiv și vă găsiți liniștea. Vă repuneți în mișcare, intrați pe o altă linie temporală stabilă, drumul vostru, menirea voastră. Iată, închideți o karmă prin Venus care retrogradează în leu. Reamintiți-vă ce se întâmpla în 2015, unde erați, ce simțeați alături de cine, ce iubeați cu adevărat, bufnița, luna plină din casa noua vă ajută să înțelegeți cel mai bine structura și să eliminați lucrurile care nu vă servesc. Aici avem Gemenii, casa a doua, banii voștri, aveți noroc. La bani, iată, calea banilor, calea succesului, la nivel de relație de iubire, se transformă ceva. Se transformă ceva, ieșiți din 8 de spade, ieșiți din colivie, dar trebuie să vă schimbați și voi mentalitatea și modul de a gândi. Aici avem berbecul, un început. Un început. Plin de încredere. În iubire, în relație, o concluzie, după mult timp, foarte așteptată, care are legătură cu trecutul vostru. Alții dintre voi plecați într-o călătorie pentru care vă îngrijorați. La nivel de plan financiar, iată, grijile voastre, ați lucrat foarte mult, dar veți culege roadele acum. Aici avem numărul 2, casa a doua în gemeni, exact cum am spus. Faceți bani prin faptul că sunteți inteligenți, deștept, dar cu cât sunteți mai actualizați la vremurile în care trăim, cu atât mai bine, la nivel de tehnologie, să faceți niște studii. Aici avem casa a cincea, casa leului în fecioară, unde vă intră Marte, o iubire nouă, o cifră 7. Cu cineva spiritual, mistic, sau poate încheiați această relație care a fost karmică pentru a lăsa locul unui nou început, plin de pasiune, neîntâlnit, nebănuit, pentru că nu aveți cum. Și aici avem inițialele. C, L, G, L din nou, P, A, V. Iată, unii dintre voi vă luați rămas bun. Este o schimbare cu numărul 5 aici. Mai ales la nivel de energie feminină. Energia feminină din voi vrea o schimbare, plecați într-o călătorie, schimbați ceva, aveți o reușită și spuneți pa la revedere unui lucru din trecut. Alții dintre voi primiți o plată sau achitați această plată karmică. După cum spuneam, începeți un nou capitol, complet nou, mai ales la nivel financiar, dar nu numai. Ieșiți din colivie, din peșteră. Vedeți lumina zilei, vedeți lumina soarelui. Alții dintre voi, iată, cal, vă schimbați mașina. Aici avem fix taurul, puterea, doi tauri sau două semne de pământ, dar nu neapărat. Vine valul schimbării, vântul schimbării, se schimbă niște lucruri în luna iulie, încep
niște lucruri noi pentru voi. Energia se schimbă, vibrația se schimbă. Cap, atenție la gânduri, pentru că aveți de luat o decizie. Cineva vă corespunde. Alții dintre voi faceți o călătorie, dar intern, în țară, unde puteți cunoaște pe cineva. Contemplați lângă lac aici durerea voastră. Nu mai vedeți bucuria de a trăi, dar aveți dragostea fix lângă voi. Trebuie doar să deschideți ochii. Aici, pentru alții dintre voi, văd strângeri în brațe. Alții dintre voi vă actualizați CV-ul, vă găsiți un nou serviciu care vă duce către prosperitate, către promovare, către lucruri foarte bune. O mașină mare, vă luați o mașină mare sau aveți de-a face cu cineva care are o mașină mare, unii dintre voi. Atenție la durerile de cap, la gânduri, la migrene, la ochi, la dantură. Aici, întârzierea ia sfârșit. Amânarea, dacă aveți o amânare, lăsați-o să se întâmple pentru că se petrec niște schimbări aici. Luna februarie, luna mai, luna iulie poate fi aici. Veți cânta de bucurie, veți fi invitați la o nuntă, la un botez unde puteți cunoaște pe cineva sau aflați niște vești care vă liniștesc. Iată, alții dintre voi aveți cu nervul vag, de lucrat. Microbiomul, regimul alimentar. Sunteți dezechilibrați la nivel de floră intestinală. Aveți nevoie de bacterii bune, murături, legume. Alții dintre voi primiți un mesaj care vă bucură. Vă cumpărați un aparat electronic, electrocasnic, pe care vi-l doreați de mult. Faceți o călătorie, plecați în concediu. Alții dintre voi plantați ceva. Și ce plantați voi acum sunt semințele reușitei voastre din viitor. Alții dintre voi vă schimbați telefonul sau să aveți grijă la telefon. Este ceva cu telefonul. Cam atât, dragii mei. Sper să fiți bine, să aveți o lună minunată, să rezolvați ce aveți de rezolvat, să fiți sănătoși și împliniți. Eu vă îmbrățișez pe toți cu drag și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!